Bună dimineața! Cum la voi? Cum au trecut sărbătorile? La noi, nu știu, noi 3 zile am sărbătorit. Am sărbătorit, am mâncat, am servit, am fost în ospăție, au fost la noi în ospăție. Și de ieri au început niște... Și vă spuneam că de ieri au început câteva doamne au început să facă detox. După toate sărbătorile acestea trebuiește numai decât un detox de făcut a organismului nostru. Și de astăzi o să arăt că vin foarte multe mesaje în privat și am hotărât că îmi scriu foarte mult în privat și nu reușesc la toți să răspund. Am hotărât să arăt ce fac. E ca așa, ziua mea încep cu olivoxul meu. Nu știu, nu se vede. De acum tot știu, și cu un pic de apă. Și mi-am turnat un căpăcel cu apă. Eu am rezolvat cu olivoxul foarte multe probleme. Nu pot acum spune chiar toate care le-am avut și care chiar acum le rezolv încă, dar cu siguranță vă spun că cine are gastrită, cine are balonări la pânce, greutate la pânce, înseamnă că așa, primul lucru care eu cum încep eu dimineața mea, este cu olivoxul sau aloe, depinde de zile, mai fac și cocktail, de dimineață pun un căpăcel de aloe, un căpăcel de olivox și așa încă și mai bine stau. Dar eu am mai adăugat niște fructe roșii și uitați-vă cum s-a primit micul meu dejun. Bună ziua la toți, sănătate și salutări la toți!